Există o anumită speculație conform căreia ucenicii Domnului Iisus Hristos niciodată nu au crezut în învierea fizică acestuia. Așa să fie oare? Cum ai putea oare să dovedești credința cuiva, convingerile cuiva? Păi poate cel mai bine este să întrebe pe unul dintre prietenii lui, cunoscuți care se află în preajma lui și care i-au știut foarte bine viața. Haideți să vă dau un exemplu. Dacă mi-aș cere să spun câte ceva despre viața celebrului fotbalist Pele, probabil că aș putea să spun multe lucruri, deoarece am la dispoziție o sursă mare de informații, cărți, filme, articole din ziar și așa mai departe. Dar oare mărturia mea contează la fel de mult ca și mărturia unuia din familia lui, dintre prietenii lui? Cu siguranță nu. Aceștia au cunoscut trăirile, întrebările, frământările, temerile. Tot așa stau lucrurile și în cazul ucenicilor. Pe cine am putea oare întreba? Unul din personajele pe care le-am putea întreba ar fi Apostolul Pavel. Apostolul Pavel nu a fost la început în cercul ucenicilor, nu a fost apostol, din contră. A fost un personaj care a urât creștinismul, a făcut tot ce a putut ca să-l desfințeze. După întâlnirea acestuia cu Hristos, Apostolul Pavel a petrecut în repetate rânduri cu apostolii, astfel încât le-a știut convingere. În epistola lui Pavel către Galatieni, el spune că s-a întâlnit atât cu Iacov, cât și cu Ioan, cât și cu apostolul Petru. Primii părinți apostolici, Clement și Policarp, au fost ucenicii lui Ioan și a lui Petru. Primilor ucenici ai Domnului Iisus Hristos, astfel încât aceștia, la rândul lor, confirmă că apostolul Pavel a cunoscut foarte bine faptele primilor ucenici și că aceștia credeau în învierea fizică a lui Hristos. Pe o perioadă de peste 100 de ani, alți scriitori creștini au confirmat faptul că apostolul Pavel știa foarte bine că ucenicii credeau în învierea Domnului Iisus Hristos. Pentru asta puteți citi Galateni, Faptele Apostolilor și o să vedeți și veți putea confirma ceea ce am spus eu. La sfârșitul cărții 1 Corinteni, Pavel spune așa, și dați-mi voie să citesc cuvintele lui. În 1 Corinteni 15 el spune: vă fac cunoscut, fraților, Evanghelia pe care v-am propovăduit-o, pe care ați primit-o și în care ați rămas și prin care sunteți mântuiți, dacă o țineți așa cum v-am propovăduit-o. Altfel degeaba ați crezut. V-am învățat înainte de toate, așa cum am primit și eu, că Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi, a fost îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. După care el încheie câteva versete mai încolo și spune așa: prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba încă am lucrat mai mult decât voi toți. Totuși, nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Astfel dare, ori eu, adică apostolul Pavel, ori ei, adică ceilalți ucenici, noi așa propovăduim și voi așa ați crezut. Fără învierea lui Hristos, mântuirea noastră nu este posibilă. Dacă Hristos n-a înviat, creștinismul nu are niciun sens. De aia tot Pavel completează și spune că dacă n-a înviat Hristos, credința voastră este zadarnică. Voi sunteți încă în păcatele voastre și prin urmare cei ce au adormit în Hristos sunt pierduți. Deci Pavel confirmă foarte clar că primii apostoli ai Domnului Iisus Hristos credeau realmente în învierea fizică a acestuia. Hristos a înviat.